bucatarie. Astăzi vom face cartofi cu pulpe la cuptor. Bun, astăzi cartofii pregătim cu rozmarin, condimente cartofi și ulei de măslină. Pulpele le pregătim cu piper negru, piper roșu și cu sare și un pic de ulei de măsline. Acum tocăm cartofii. Eu am terminat de tocat cartofii. Iar acum o să puneți un pic de condiment. Și un pic de ulei de măsline. Hai, asta. Amestecăm cartofii cu mâna. Deci nu dai căzut. După ce am terminat cartofii de amestecat, punem cartofi în tavă. Cartofii ăstea o să fie foarte delițioși. Acum tăiem pulpele. Am terminat de tăiat pulpele. Și uite. Acum pun condimente. Și un pic de ulei. Nu pot să o descurc. Amestecăm. Acum punem pulpele în tavă. Cartofii și pulpa sunt deja gata. Arată delicioase și sunt foarte gustoase. Acum să mâncăm tot. A fost foarte delicios. Da, foarte. Poftă bună la toți!